S-a oprit, eram pe liber, deci n-am făcut greșit nimic. Serios? Da! Păi și cum, până acum nu s-a oprit deloc. Da, și s-a oprit acum. Salut! Suntem în camera de hotel din Montpellier. Am rămas aici pentru câteva zile pentru că la motocicleta Claudiei s-a ars statorul. Pur și simplu la motocicletele, la motoarele astea de la F800, pentru că pe motocicleta Claudiei este un motor de F800 GS, se arde statorul. Chiar îmi spunea un tip în comentarii că lui s-a ars statorul la fiecare 50.000 de kilometri și că l-au schimbat de 4 ori în tura lui în jurul lumii. Așa că nu mă miră că s-a ars, motocicleta Claudia are 40 și ceva de mii de kilometri, aproape 50 de mii, așa că nu mai funcționează. Prima oară am crezut că este vorba de baterie, că bateria e mai veche și că bateria s-ar putea să fie stricată, nu, și că ar trebui înlocuită. Am înlocuit bateria, s-a descărcat instant, adică a durat foarte puțin timp, nu era o baterie nouă, era o baterie și aia era o baterie folosită, dar ne-am dat seama că s-ar putea să fie statorul și ne-am apucat de demontat. Ca să demontez statorul, e așezat pe partea dreaptă a motocicletei și trebuie să dai capacul ăsta jos. Capacul îți dă destul de ușor jos, sunt niște șuruburi la care poți să folosești tubulare de 8 sau torx. Eu recomand să folosești tubulare pentru că ai o prindere mai bună. Ele sunt destul de ușor de demontat pentru că sunt niște șuruburi strânse la puțin newton, la 12 newton. Practic le-am desfăcut cu mâna. Deci nu-ți trebuie ceva, o cheie cu clichet sau ceva de genul ăsta, nu. Efectiv, o tubulară și cu un adaptor poți să pui într-o șurubelniță și atunci desfaci. Sunt un număr de, nu știu, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, cred că 15 șuruburi, așa, dacă n-am numărat peste de două ori. Ideea e că ai ceva de desfăcut la el. De strâns, se strânge într-o anumită ordine. Deci, unul e aici, următorul, al doilea, este aici. Dacă nu le strângi într-o anumită ordine, riști să strici filetul în blocul motor, ceea ce nu ți-ai dori, pentru că na, e din aluminiu. Problema e că statorul vine foarte greu. De asta suntem blocați aici, suntem deja de două zile. Chestia e că magazinele moto sunt închise lunea, iar noi am depistat problema asta duminica. Deci duminica n-a mai mers, luni erau închise magazinele, așa că a trebuit să comandăm unul online, dar văd că în Franța se mișcă un pic mai greu treburile, pentru că trebuia să vină astăzi statorul și nu a venit, o să vină mâine, deși am plătit o taxă de urgență pentru treaba asta, dar nu. Asta e, am primit un mail de la ei prin care ne-au spus că le pare rău. Dezole, dezole, dar nu. Nu am găsit, am căutat la mai multe magazine, pe lângă faptul că nu am găsit statorul, nu am găsit nici garnitura pentru capac, pentru că este o garnitură pe lângă acest capac. Garnitura când am demontat-o, a început să se demonteze așa, bucățele cu bucățele, deci practic nu mai ai ce face cu bucățelele astea. Și atunci a trebuit să caut o altă modalitate. Singura modalitate pe care am găsit-o a fost să iau o hârtie de garnitură. Am găsit aici perfect. Da, e o garnitură pe aici, da, pentru mașini. Gata, hai că avem hârtie de făcut garnitură. Bă, deci aici la cal chiar găsești toate. Adică exact ce trebuie. Asta are o grosime de 0,58 de milimetri, deci aproape jumătate de milimetru, aproape 0,6 milimetri. Și a trebuit să o decupez eu în așa fel încât să se potrivească cu marginea asta a ei. Pe lângă treaba asta, pe lângă garnitură, mai trebuie și un silicon. După cum se vede, aici intră cablul la stator și aici este o bucată de
Cauciuc. Pentru că aici intră ulei, trebuie dat cu silicon aici, pentru că nu funcționează altfel. Adică dacă nu te deranjează foarte mult scurgerile de ulei. Dar sincer, nimeni nu cred că vrea să aibă scurgere de ulei la motor. Și pentru asta am luat un silicon negru care rezistă la temperaturi înalte, la 300 de grade Celsius. Motorul niciodată nu o să ajungă la 300 de grade Celsius, dar undeva la 100 de grade tot ajunge. Eu am luat 300 ca să fie treaba sigură. Deci se demontează destul de ușor, deci foarte ușor se demontează și statorul se demontează ușor. Partea de sus la motocicletă sunt niște clipsuri unde vin băgate atât releul cât și sursa de alimentare. Dacă e pentru prima oară când demontez un stator și nu s-a mai schimbat statorul, o să mai ai de tăiat niște panduiți de acolo, pentru că cablul ăsta este prins cu panduiți. Îi tai și înlocuiești, îi pui alții. Dar nu e mare inginerie să-l dai jos, doar că nu, să ai piesele. Dacă îl demontezi și crezi că statorul funcționează, poți să te uiți la el, se vede, e vizibil. Cablajul este ars. Îl poți rebobina dacă găsești undeva să rebobinezi, dar aici în Franța slabe șanse să rebobineze cineva. În România, da, se poate rebobina. Chiar cunosc și la Brașov o persoană care rebobinează și este un coleg motociclist care rebobinează multe statoare. Am văzut pe Facebook că oamenii îl apreciază, mulți colegi motocicliști au apelat la el și a făcut treabă foarte bună. Bun. Acum, să mă apuc să tai garnitura, să fac garnitura pentru capacul ăsta, pentru că asta este primul pas, aș putea spune, după aia, când o să vină statorul, o să-l montez pe motocicletă. Și acum, ca să pot să fac garnitura asta, trebuie să așez capacul ceva de genul. Să folosesc un briceag, tai așa, deci asta o păstrez pentru eventuale alte garnituri. Sper să nu mai am nevoie. Pentru că am porțiunea asta aici, da? Porțiunea asta care e destul de scoasă în relief, a trebuit să decupez un pic în interior. O să folosesc și un marker ca să fie toată treaba mai ok. Bun. Asta este o hârtie specială care e potrivită pentru metal-metal. Deci neapărat să cereți garniturile să fie pentru suprafețele pe care le etanșeizează. Acum pot să fac o formă. Deja stă perfect. Vârful la briceagul ăsta este destul de ascuțit, dar o să încerc să folosesc o lamă de cutter. De aia este foarte bine să ai și o lamă de cutter la tine. Ok, am terminat treaba cu markerul. Acum să încerc să tai în continuare. Ok, asta a rămas. Hai să vedem acum. Partea de sus e bine. Acum că am terminat exteriorul, ceea ce cred că a fost partea cea mai ușoară, la interior e mai greu de nimerit exact marginea asta, dar nici n-aș vrea să am foarte mult surplus. Și o să mă folosesc de faptul că ea are marginea foarte ascuțită, deci este perfect dreaptă și aici este ca și cum ai dat cu mâna pe lama de la cutter. Voi pune foarte atent garnitura și voi apăsa cu degetul pe margine, dar să nu cumva să se tragă de aici. Da?
Deja mi-am făcut o formă și văd cam pe unde ar trebui să tai. O să tai un pic mai în interior ca să nu să mai corectez după aia. Dar cam asta e forma. Și mă apuc să o tai. Să mai ajustez un pic pe aici pe acolo. Dar cam asta e. Acum că am terminat de tăiat marginile și pe interior și pe exterior, o să dau găurile. Și pentru asta o să folosesc tobriceagul. O să-i folosesc partea asta. Ok. Și pentru asta o să mă folosesc și de șuruburi. Ok. Deci, așa arată. Acum o să tai pe lângă șurub. O să tai cu cutterul surplusul acesta de material. Așa. Bun. O să las șurubul aici. Ca să-l am ca și ghidaj. Și o să iau la rând următorul șurub. Cel de-al doilea este aici. Un alt șurub. Și a intrat. Bun. Acum, următorul aici. Și gata. Acum o să scot garnitura ușor, ușor. Cu lama de cutter tai ușor. În jurul șurubului. Acum mai trebuie să mai dau găurile acestea. Asta și cu asta. Și atât. Și am terminat. Și cam asta a fost. Așa arată garnitura. Deci, ai nevoie de un briceag, o lamă de cutter pentru a tăia lucrurile mai fin și am mai folosit și un torx, un torx de 45 pentru a da gaura asta de aici. Dar eu zic că te poți descurca cu orice pe dimensiunea găurii respective și cu un șurub, dacă ai un șurub exact pe dimensiunea asta, cred că e 1,6 m aici. Deci nu trebuie scule foarte avansate, te descurci cu ce poți la fața locului. Așa că dacă rămâi undeva în pană, să arde statorul undeva într-o țară dintre asta, din Asia, din Orientul Mijlociu, statorul cred că îl mai poți găsi să-ți-l rebobineze cineva, că acolo sigur găsești. Într-o țară dezvoltată văd că nu găsești, se locuiește direct. Dar într-o țară de genul ăla poți să rebobinezi statorul. Garnitura ți-o poți face tu, deci nu trebuie să aștepți să vină de undeva de la BMW, așa că dacă ai o hârtie de garnitură, te apuci să o faci. E clar, este ceva de muncă, că trebuie să fii atent, dar dacă ai un briceag cu forfecuță, o lamă de cutter, un astfel de, nu, un torx sau un șurub pe dimensiunea orificiului de aici, cu siguranță te vei descurca și vei face garnitura asta. Așa că spor la treabă, dacă ți-a plăcut clipul, te rog dă un like și dă și un share, s-ar putea să fie de folos și altor motocicliști, cine știe în ce situație se află și cred că nu se pot descurca. Dar uite că treaba este destul de simplă. Bun, nu uita să te abonezi la acest canal, că astfel ne motivezi să mai postăm clipuri care să te ajute puțin în lumea asta a motociclismului. Toate cele bune dorești și călătorii fără nicio problemă. Să meargă totuși nur. Te salut!